Bravo, copilașilor! Sunteți extra... Stați, fetele, stați, așa să trecem noi. Opa, am încăput. Dragilor, uitați, admirați acești copii pur și simplu extraordinar. Gata, fetelor, haideți să vă aplaudați pentru că sunteți extraordinari. Sunt niște copii foarte talentați din Sângerei. Ia povestiți-mi voi, de la ce liceu sunteți? Liceul Teoretic Olimp. Așa, greu vă trageți sufletul. Eu am să merg eu am intrat cu 6 minute au dansat acești copii. Am intrat și cu omul care îi ajută pe acești copii să deprindă plăcerea față de dans, Adrian Chiriac. Bine ai venit la noi. Bine v-am găsit și mă mulțumim din start că am ajuns în sfârșit la Lilu, care este un vis de lor de acum. Lilu și acum s-a întâlnit. Zice drept, domnul profesor. Da. Ați vrut la noi la emisiune? Da. Foarte tare, foarte tare. Acești copii au 5 ani de când 5 ani de activitate anul ăsta, a fost fondat din 2015. Pas cu pas ne-am ajuns la o limită de 150 dansatori. Avem și mai mici copii de vârstă clasa 1-a, 2-a și tot așa în sus. Avem până clasa 12-a. Oh, dar ăsta micul câți ani are? Câți găteți? 4 ani. Câți ani? 4 ani? Da. De dans? Da, 4 ani de dans, dar nu ai 4 ani în... Da, am 4 ani de dans, de când dansez. Așa, în ansamblu de dansuri Andrieș. Așa, dar tu câți ani ai? 10 ani. 10 ani. Și e drept că tu te-ai născut într-o familie de artiști? Da. Ia povestește-ne cine e bunelul tău? Sau ce face bunelul tău? Bunelul meu a fost un profesor de dansuri populare. Așa. Și Tatăl tău? Tatăl meu a fost cântăresc la acordeon. Așa, ei, adică n-are de unde să apară aici un copil care nu dansează. V-a încântat acest pui de om. Aveți o poftă nebună ca să promovați dansul popular în localitatea dumneavoastră. 150 de copii și tineri să-i țineți împreună e destul de greu. Da, foarte greu. Deci anul ăsta chiar am format, facem aniversarea de 5 ani de zile și vă invităm cu mare drag la noi în luna mai. Anul ăsta am format și un grup pentru părinți. De anul doritori au fost și am spus că trebuie să dăm dovadă că și părinții adică dacă s-au primit, că până acum copiii urmau calea părinților, acum e invers s-au primit. Ia povestiți-mi, arătați mâna, cui părinții dansează de aici? Wow! Și voi dansați împreună cu părinții acasă? Da, mamă, acesta este un lucru extraordinar pentru că timpul petrecut împreună cu părinții și copiii trebuie să fie cât mai calitativ, nu doar prin telefoane și iată prin dans. Eu vreau să te aplaud. Știi de ce? Pentru că reușești de unul singur să faci atât de mult pentru raionul tău și ai studii în aceste domenii. Da, sigur, am studiat și colegii de coreografie și pedagogie la Ioanu Căreangă, la fel în domeniul dat și promovăm și o să continuăm în continuu și vrem ca să fie și în urma mea să lăsăm unii discipli care să promoveze arta dansului popular în continuu, să nu dispară niciodată. Că deci noi, ca popor, ca națiune, ne descriem prin dans, prin muzică, prin orchestră și mai departe. Este extraordinar. Bravo, copilași! Mi-a făcut o enormă plăcere să vă cunosc, să fac poze cu fiecare.